Am început să lucrez în Austria. Prima dată când am plecat, Dariana mea avea 2 ani. Cu cea mică e mai greu. Ea mă întreabă într-una: mami, când vii acasă, tot timpul îmi zice: dar de ce ești băgată în laptop acolo? Nu poți să vii la tine că tu ești băgată în laptop. Am renunțat la firma respectivă, am întors acasă să o luăm de la capăt. Prima dată am stat 3 luni, foarte greu a fost. Copiii plângeau la telefon, plângeam și eu. Am emoții, îmi vine. Zic, cum vorbești cu mami când e plecată? Îi spun la telefon că o iubesc. Oricum ar fi afară, că e bine, că e rău, te gândești tot acasă să vii și să fim lângă ai noștri și să o luăm de la capăt. Fata a fost campioană națională la dans sportiv, Valentin este campion european la karate. Valentin a avut 4 ani jumate când am plecat eu, am decis să plec. Acolo plâng. Și aici plânge, când pleacă plânge, când se vine plânge. Greutatea este când este plecată, că Da. Valentin e cu mine acasă, numai noi 2. Sunt ca 2 prieteni. Mirela a lucrat într-o spălătorie, apoi am lucrat într-un restaurant unde am făcut mâncare și astfel noi, la rândul nostru, am deschis un restaurant venind acasă. Pentru că oricât reușești afară, așa cum te simți acasă și cum reușești să faci lucrurile acasă având în jurul tău familia, chiar o poți lua de la capăt. Am fost în Germania, am fost în Olanda, am muncit în construcții, am muncit în supermarketuri. Viața afară e grea. Am revenit în țară și am luat-o de la capăt, ca să spun așa. Am plecat de la un magazin alimentar de cartier și cât am ajuns să fac un brand care a ajuns numărul 2 la nivel național. Și după ce am făcut acest brand, l-am întors la Munții Banatului, investind în Munții Banatului. Deci noi când am plecat în America am vândut tot. Am încercat să începem viața de la capăt acolo. Nu s-a putut, că a fost ceva care ne-a chemat înapoi așa, ne-a legat de văliuc, ne-a legat de zonă și ne-am întors. În 2010 am plecat, fetița mea avea 5 ani. Când e plecată sunt foarte supărată că nu am aproape, dar când sunt acasă amândoi, e familia completă și suntem fericiți. Să pot să o iau de la capăt. Cumva să-i încurajez pe restul copiilor. Mama e plecată, dar de multe ori îmi imaginez că ea este lângă mine, pentru că moral și fizic nu este lângă mine, dar moral da. Națiunea asta română au demonstrat de-a lungul timpului că, independent câte rele s-au abătut asupra noastră, noi suntem în stare să luăm de la capăt, indiferent de ce ni s-a întâmplat. Să pot să o iau de la capăt.